Salutatorul, astăzi ne vom juca Roblox Dead Race. Dead Race. Mama. Dead Race. Ce? Așa. Da, cred că ați văzut chestia aia. Hai să mergem. Bă, mai bine mi iau cât mai mult coal. 20 cu 20. Da, 35 plus 20 cu 20, da. 2 coal, e mai bine. 1 coal. 40. Și mai am bani 1. 40. 20, da, 60. Un tricou. Am cu $10. Pam. Acolo. Hai să mergem. 1, 2, 3. Aici mai bine coul. O să-l folosim foarte bine. Perfect. Gata. Uite, doi tare. Avem deja 1000 de metri. Încă văd startul. Ce s-o oprim? M-am oprit eu de acolo și sunt. Col, pera! Te îndemnează tăi de tren. Fac una. Să ajung la final. Dați. Hai. Trebuie să dai 3 ore aici. Sper eu rău că avem un nou. Dar o să stăm și eu. Gata, frate. Un cou. E bine și ăsta. E bun și ieftin. Bă, cât mai bine, ar fi să ne lăsăm corurile în spate de tot. Gen acolo, în spatele șoferului. Cel mai. Țâc.
Îl punem. Perfect, l-am pus. Bro. Așa, le-am pus. Hai măcar la 3000. Bine, mă. 3200, 3300 se oprește? Bine. Oh, gold. Nu cred că are sens să merg acum, gen merg când termin, când am mâncat. Cred că mai băgăm un gol. Astea de sus. Gata. Bun, hai să-i dăm. Ei, lasă-l, nu de acolo. Până acum nicio comunitate, nicio casă, nimic. Ciudățel. Am văzut o casă acolo. De ce mai bine? Ăla-i cu... Ăla e de la gold. Ai, nu e casă? Nu, asta e casă. Perfect. Bun, zombie. Așa dimineața fac. Nu mă vine. Bă, și ceva, lasă acolo. What? Am dat la mișto. Nu știu unde sunt ăștia, dar eu trag. 7 de minute. Ăla e zombie, perfect. Jos. Mamă, ce-i pe jos. Și sus e unul. Cu 3 dimineața, nu mai veniți. Am găsit și la casa aia vreo bine. Gata, l-am prins. Gata, se face acum. Cinci. Stai unde sunt. Hai. Și cred că da, la 7 am zis. Gata, să faci. Să faci. Perfect. De ce stă așa ciudat socoții? Am 4. What the fuck? Ok. 6 zombi. Doctor, perfect. Nu prea am nevoie acum de doctor, dar o să avem foaie de bandaje, de noi, coiluri de alea, de astea. Snake oil! Bun. Oh my god, am găsit mina de aur. Uite și statuie. Oh my, ce... Drop. Eu n-am revolver, dar am chestii mai bune. Cod, ce am aici? Am și survela. Să dacă era și el da bandaje, perfect. Nicurile sunt pentru eventualitatea rea.
Uite, piatră de coul. Dacă îmi dă două, am cel mai mare noroc din viața mea. Am uitat și că filmul să aibă. Aici dă mă buni. Nu mă fac coul odată. Nu dă ok, dar să fac de greu. Da, doi gol. Bine, mă. Mai punem mai doi cul acolo la colecție. Mai am doi, da, acolo mai am doi. Mai punem doi, avem patru. Cât de perfect o să fie. Nu chiar perfect. Opo. Punem așa. Nu o să merg până am numai măcar un rai sau ceva. Tot la grămada ta. Pam. Nu bă, nu. Așa. Gata, frate, i-am pus. Și statuia. O să o lăsăm aici. Și hai să mergem. Nu decurge ranul atât de rău. Nu decurge ranul rău deloc chiar. Hai că aproape ajungem la prima stație, dar n-avem niciun aur. Asta nu e bine. Dar e bine că ajungem la stație. Cred că mi-ajung tot căulul ăla pentru stație, dar o să mai opresc. Dar nici o casă, frate, duce doar una. Și combustibil am căul. Bine că am văzut el la început când le cădea. 3. 7000 de metri de din 12 metri, când filmez am 7000 de metri. Dar început bă, lasă. No. Bun. O să brăci pentru filmarea să plec un pic în plin. Nu, să ajung la stație. Ce e ăla? Cred că o să-mi vând gold statuia și gen ăsta stăm statuia și o să-mi iau un căul, că nu, dar nu știu dacă am dat căul. Statuia asta, adică am 10, nu știu dacă am dat 10, am dat cred că 5. Că îmi dă 25 e perfect, să-mi dă, fac 35, văd? Sau câte? 5. Să ziceam. În fine, o să mergem. O, da, ce tare este, sau, gen, nu s-au pus ăștia aici, nu știam. Bun. Am ajuns degeaba aici. E, hai să vedem. Bă, nu degeaba, că avem 10 minute. Nu mai avem destul. Nu la fix s-a oprit. Hai să vedem cum. Băgăm două. Numai două. Că mai am două. Haide. Hai să dăm. Băieții, papăjeți. Oh. Trebuie să-mi dau viață mult. Cum îi văd că eu nu văd nimic aici, să mor dacă văd ceva. Panelul o să-i consum. Consumatul iară. Și...
Bun, acum, bă, am prea mult zombie morți. Încă o casă, bă, ești nebun. Am una pe acolo, hai că da. Și puteți să băgăm așa un foc. Nu, și acum. Eu să punem bandiți. Ia ce joacă un meu, micuță. Ah, cum mor? Știi filmă. Că a spus eu micuță. Bun, și acum am făcut 35 cu 35. Deci nu o să-mi iau niciun pistol. O să mă duc tot cu căul în față. Cu căul în față. Că niciun pistol, nimicuț. 40. Mai băgăm 2. Băgăm și pe ăsta, mai băgăm și pe ăsta. 60. Ce să mai luăm? O dinamită? Ce să mai luăm? Ia, învârtul ăsta cu... N-am, 35. Nu știu că n-am făcut o greșeală chiar foarte frontală, dar i-am dat toți bani. Numai coal. Mulți de ăștia rău, trebuie să mă duc să-i bag în foc. Că nici nu pot să-i las acolo, urâtii. Am mulți bani pe căulul ăla, 120 pe nu știu cât căul. Să mă cum. Pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Tot 7. E maxim. Cât am? 2 căuli și mă duc să iau pe ea. Oh my god, ne facem bază full. Câștig, vă zic că câștig. Scap. Mă, eu zic că scap, adică am destul de mult căuli la următoarea stație. Eu o să-mi cumpăr căuli dacă mai găsesc ce-mi așa. General store tot căuli, pam. Pam. Cât căuli mi-am luat? Mi-am luat 5 căuli. Mă, nu, 4, 6. Mama. Acum sunt bogat în căul. Am fuelul full, am combustibilul full. Am cu aia 2, 8 căuli. O crack. E prea bun. Rană. E nu e ce arăt. No, cred. Da, deci aici trebuie să punem câte unul. Bine că mi-a căzut de fapt. Ca să fie super mult. Da, nu chiar de mult, că sunt 120 de dolari. Da, să mai au câteva bandaje, un snake-ul, da. Nu m-am gândit. Dar lasă așa, că e bine și cu căulul. O să te băgăm. Bun. Mai am o leacă. O leacă. Un pic. Ok, bun. Și acum. Dă mult? Cum dă mult? Să aibă că nu merge.
să dau ult. Ult, gata. Ok. Și de întors mai pot? Pot. Perfect. Și acum, uitați. Tare. Este colecționar de cău. Hai să mă ne ocupăm și aici. Să vină noapte. Ok, nu am, nu. Du-te tare. Nu știu că să mă mai opresc. Să bun, să mă opresc la bleb. Mai bine să mă opresc la loc, așa. Ducem de... Ok, Warwick, du-te. Du-te, Di. Du-te, du-te, te-ai mort. Du-te tare. Powerwolf-ule, easy. 12.000 metri. Du-te, nu mi-e zăi tăi de Warwick. 13.000, 14.000. Iar facem 14.000 de metri. Să-i lebu. Nu e lebu. Vreau să mă opresc la leb. Mă opresc la leb dimineața ca să mor toți asistenții. Tortilias. Tortilias. Îți trageți, nu te fraierile, trageți. Trageți ai morți. Până nu optime. Opa. Pas că am dus. Nu te știu dacă noaptea aia cât e? 3, nu? Da, e 3. Nu spune că urmă combustibil. Am 10.000 de metri, gen jumate din combustibil 10.000 de metri. Face dimineață, prietenași. Hai, bye-bye. Ce e ăla? Ce văd? Trece naiba. E gazmi, nu? E gazmi. E furnace. Cum e un șef, un zombie foarte amărât ce voi de steaua ta. Ești foarte amărât ce voi de steaua ta. Am amărât îmi voi de steaua mea. Ghid-o prin. Ok, am găsit sabie. E perfect. Value. Colu. Sub cavalerii. Luptă pantaj. Cavalerii. Cam asta e. Jungle. Bun, și acum mergem la General Store. Am punct aici, așa. Bro, am prea mult căul. Nici nu știu cât am, da. Bine, n-am prea mult, că cred că atât am trebuie, nu te duc în foc, dar așa, perfect. Și eu am plecat. V-am pupat, trop. E, dar oare cavalerii sword-ul ăsta oare sparge pietre? Că dacă îl sparge, am plecat. E cu cavalerii sword.
Dacă sparge, papa și-o vedă. Mă mai repede. Bine, se pare că e la fel, da. Faci mai repede? Culecă. O la cheală. Așa. Uleu. Uolo, 3 căul. Ma, i s-a dus jocul. Am căul. Ulelel. Stau cu să sta greu de 2 ore. Îmi pare greu. Vă rog eu să vă uitați. Eu până nu termin jocul nu mă las, frate. Am 20.000 de metri deja. Oleu. Bă, pot să-mi fac scară. Mi-am făcut scară. M-am dus. Să știm cum se face seara du-te. Asta e seara de vampiri. Wow! Uite, adică. Am putut să văd, nu? Cred că cam, dar... Ce mai faci, Vero, și știu? Da, Vero... Ăla-i Teslale. Ăla-i Teslale, da. Ok, de aici ne punem, stăm, așteptăm. Chiar mai putem să băgăm un căul. Ia dat. David. Da. Până la 7. Până la 5 sau 8. I-am dat 2. Mamă, tip. Tot jos. Că vreau să fac tot. 20.000 de metri, nu? Da. Hai până la 80 de... Cât e? 4. Mai am ăla. Mai am o oră. O oră și jumătate? O oră în joc. Hai, mai vrea? Ok, ăsta se zice. Uoleu, ce-i pe jos! Uoleu! Ăștia dacili de pe sus sunt mulți, 3! Dar ce-i pe jos? Bine, nu sunt atât de mulți pe jos. Na, sunt 3, 7, 8. Bun, tu stai aici, dar nu e atât de greu, gen să te lupți acolo. Te lupți cu asistență, eu cred că e mai greu. Pam, pam, pam. Pam. Pam, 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 pam. Pam, pam. Bun. Am dat la toți well. Bun, mai am unul. Tu vei fi atârnate. Bun, gata. Acum
O mergem. Spre Tesalem, normal. Hai da. Că fac și bound-uri. Fac o grămadă chestii. Nu am cum să mă bată mă ăștia. Am snake oil-uri, am de toate aici. Stai că îmi pun un snake oil. Bă, nu, cavaleriu. Îmi pun un snake oil, gata. S-a dus. Content poster plus. Din prima chestii light. Prima deja, prima. Bum. A doua. Momentul ăsta. O, bine. Bine. Ce bun. No! Trei mașini. Gadu. Yes, am scăpat. Stone statuie. Bă, dar lasă-mă, naiba. Bun. Pus. De creierul. Asta care e super scump. Bun, cât mai am? Mai am o parte care știu unde e. Bă, dacă scap sunt abestul. Ce fi câteva... A, uite. E două. Nu. Mai are nevoie de chestiuța aia. De gât. Nu mai, vă rog. Nu mai suport muzica asta, bă, lăsați-mă. Uite aici. Și gata. Trebuie să fac aici. Bro, nebunesc. Ce trebuie? Păi ce, Doamne, iartă-mă. Ce cum e făcut? Proiectul cu ăla nu puteți.
Mă, ce?